dar doar eu aveam vreo 12-13 ani când l-am descoperit Satana și Satana e cu un an mai mic ca mine și cu 45 de ani mai mic ca Pavel. Exact fața. Băi, până și cu avionul mă e înainte, Cornele. Optica. Dar dacă te bagi, bă, și costi de spate. Încerc să nu vă ating. Băi, da, de-aia e ușor. Șutura trecut, șutura ta. Băi, poți să mă ierți, Costi. Băieți, ne vedem la palmă. Veci baladă-i cânte o lumăr. Oleu, o să mor. Pristin. Păre sculat. Are gândul suicide. Clar. Da, duceți-vă. Vai, fut-o Dumnezeu din nenorocit de har. Acum ți-ai amintit de ea? Dar aș pui cu lopata lui ăla. Ai mai dus din Dumnezeu. Nici unul nu a intrat în checkpoint. Păre sculat. Păre Păre sculat. Și eu la fel. Veci baladă-i cânte o lumăr. Statule, ai ghicit. Amândoi. Ce-a zburat? Mă fred, trăiți ar portocal. Băi, n-am intrat în checkpoint. Costi să te fută în cur cu burst. Eram în băstă. O muri mort. Băi, cum îl fac să nu se mai răspară, nici nu-i mort să mă duc. Amândoi au plecat. Ei, te-ai râzi ca un animal. Cine? Tudo, sau tu ai râgâi proastă? Dă-te-i în pula mea, ei. O, de-ai s-a măut, nu stui calare pe mine. Veci baladă-i cânte o lumăr. Cernobâl. Băi, nu, băgat. Am plecat și eu. În Cernobâl. E pur, dar aici crezi că ești tren să ai reduceri sau ce? Săracu Cornel. Fivar fața, dar Dar opriți-vă. te-am îndreptat, nebunule. Iarăși am plecat. Ce proastă ești, Elie. Băi. Bă, ce-a fost asta? El-i grei sushi. M-am atins de el. Apa mării. Aș capase. Da, Pavel, dacă nu ești pus la curent cu schema cu bărste. Dar nu știu. Suntem burst. Odorogul dracului. Ia, Uite, devastation. Portocaliu și galben, cele mai culori urâți când poate. Ui. Nu. Stop. Băi, Oprește. asta e ciudat, ei. Melodii de hip-hop în mașina lui Mr. Bean. În pulă. Dacă te mulțumești gândiți fix în pulă m-am dus. Uei! N-ai. Uei! Știți cât de ești Băi, dă-i mai repede. Veci baladă-i cânte o lumăr. N-am mai supraviețuit. Nu place roșu astăzi. N-ai cum cu ai ești prost, m-a dus înapoi la finish. Veci baladă-i cânte o lumăr. Pavel. Bă, nu-i corect. Cum am urcat acolo, Costi. Călare cu mine. A căzut el. Și te-a luat. Are gun enter first. Să îți iau neamul la pulă și vă put pe toți în gură. Nu am mai intrat first. Fivar fața. O muri mort. Ia. Sărac, Costi.
Da, îți dai seama că mi-a băgat deja Ce, 2 de... Eu Mi-a termin locul 2? Mi-a băgat N-ai deja cum. 2 de ăștia. Că-mi Nu răpâst. termin pe locul 2, dacă am dubios. Uite, Ce-o zbură? ui, avantajul e că am aterizat drept. Nu pe lângă mapă, dar pe aproape. Băi, am văzut umbra lui unul cu scenă. Să îți iau neamul la pulă. Mai. Am existat și eu cândva. N-ai viteză. Ăla-i, Bine pare. ăla-i. Ce te-am prins, Cornel? Proasta se răstoarnă, proasta se răstoarnă. Mamă, ce-o plecat. Și m-a luat Cornel, direct în culo. O muri mort. Băgă și pula în mașina lui. Ia. Uleu. Veci baladă-i când te-o lumăr. Nesântătule. Ești nesântăt. Ce bombe i-am făcut pe ăla. Nu ai cum. O, ce zboară domino. Ești în pula mea domino. Uleu. Ce-a fost aia, mă? Forest sculat. Și-a zburat, Pavel. Dar eu știu ce pățit, mă. M-a aruncat. Dar ce Băi, vrei? ca harta care îmi place mie, pută-mă, dracu. Coste, fut chiar câine. Veci baladă-i când te-o lumăr. Băi, dar eu nu mai am timp să mă întorc. Băi! Și acum, andele. Mai păi, șef pipi Marti, vin de la Martin, nu știu ce pula calului faci. Ține control, shift acum. Ce prost de tot. S-a blocat amândoi. Doamne. Nu se face treaba. Săracul Pavel încă în cădere. Râsul de Pavel. Bă, băi, mâine cade și părul. Da. Uite la cu zope. În calitate de inamicul meu, țipa pe ăsta e lui Pavel. Cu aia nu te-am cu în față, sunteți proști. Mie îmi place de Pavel, el fuge de la tank direct. Deci unul a zburat de frică. Tank. Hai băieți, ca în Call of Duty. Domino. First kill. E, pula mea. Băi, Pavel! Ah, tu ești. Nu. Fute mașă nimicul de voastră. Hai. Eu vreau drepturi de autor. M-a orbit fără zahăr. Veci baladă-i când te-o lumăr. Ziceați voi de ochiul cu luneta aia. Băi, numai Tudor când pune ochiul pe lunetă sluji pula la tăzi de pe planetă. Băi, mai dă-vă în pula mea cu tancurile voastre, băgați-vă deștile în cur. Parcă scorul era 8-7, că nu a devenit 10-31. 1. Tancurile sunt numai pentru bulangii, Pavel. Am înțeles. Uite, mi-am luat protecție. Ai, du-te de aici. N-ai cum. După ce au 25 de fraguri distanță. 36 de fapt. 26 boule. Veci baladă-i când te-o lumăr. Pavel, nu mai cum. De ce? Forest Totul e sculat. ok. Futu-te în Dumnezeu, n-ai cum. Coai când să ajungi la avion. Bă, dar voi sunteți frați? Nu? De ce trebuie? Bă, dar chiar toți stăteați acolo, eram ca la țântă. M-a luat Dragoș. Chiar poligonit. Veci baladă-i când te-o lumăr. Băi, nu. Știi ce să zici de ăștia care conduc mult tancul, nu? Ca o pula. Te